Bună ziua, stimați elevi! Noi vom începe un capitol nou care se numește lucru mecanic, puterea mecanică, energie mecanică și mecanisme simple. Prima temă din acest capitol se numește lucru mecanic. Dăm start primei teme. Mai întâi să vedem ce este lucru mecanic. Dacă observăm aici în imagine, când o persoană deplasează un obiect, face un efort, consumă energie. În limbaj științific spunem că el efectuează un lucru mecanic. Când credeți voi că este efortul mai mare? Când deplasarea e mare și drumul lung? Când greutatea este mare? Sau când forța necesară deplasării e mare și deplasarea ea este mare? De asemenea, din aceste variante corecte va fi când și forța necesară deplasării e mare și când și deplasarea este mare. Putem da o definiție a lucrului mecanic. O forță care acționează asupra unui corp, deplasându-l, efectuează un lucru mecanic. Lucrul mecanic este o formă a transferului de energie. Unitatea de măsură a lucrului mecanic în sistemul internațional este Joule, în cinstea savantului James Joule, și este egală cu 1 newton înmulțit la 1 metru, care, pe baza acestei formule, putem găsi și formula de calcul al lucrului mecanic. James Joule este un fizician englez autodidact, devine celebru prin ingenioasele experimente sale, ce au condus la importante descoperiri aplicate ulterior în practică. Formula lucrului mecanic, dacă direcția și sensul forței coincid, da? Adică deplasarea și forța de tracțiune coincid, aceste două mărimi, este egal cu produsul dintre forță și deplasare. Este formula. L egal cu E ori D. Dacă vectorul deplasării și vectorul forței, în cazul forței de frecare, noi știm că sensul este opus deplasării, în cazul dat, lucru mecanic se numește rezistență și este egal cu minus F ori D. În cazul când avem că deplasarea și greutatea, acești doi vectori sunt perpendiculari, așa, în cazul dat, lucrul mecanic este egal cu 0. De exemplu, când un om împinge o mașină, el efectuează un lucru mecanic și să spunem că acest lucru mecanic se numește motor. Iar forța de frecare dintre roți și mașini, sol, opunându-se, efectuează un lucru mecanic rezistent. Adică, forța dintre roțile mașinii și sol acționează forța de frecare. Care forța de frecare, noi știm cu toții că se opune, este orientată în sens opus mișcării. De ce lucru mecanic efectuat se numește rezistent și el este negativ. După ce pornește motorul mașinii, forța de tracțiune, acesta va efectua un lucru mecanic motor. Adică lucru forței de tracțiune se numește lucru mecanic motor, lucru forței de frecare se numește rezistent. De exemplu, când o macară ridică un corp, forța de tracțiune este forța de tensiune din fir. Iar forța de greutate efectuează un lucru mecanic rezistent. Când corpul este în echilibru de translație, tensiunea din fir este mai mare ca greutatea, mai mică sau egală. Cum credeți? Care va fi? Forța de tracțiune și forța de greutate vor fi egale după modul. Ele sunt egale după modul, dar opusă ca sens. Când o sană lunecă pe derdeluș, ce forță efectuează lucru mecanic motor, dar lucru mecanic rezistent? Ce credeți? Cât devine lucru mecanic al greutății pe porțiunea orizontală de la baza derdelușului? De ce? Și de ce? La aceste două întrebări veți da răspuns în caietele dumneavoastră. Dacă observăm deci din imagine, ce credeți de persoanele din imagine care efectuează un lucru mecanic? Avem 4 imagini,
care din aceste imagini va efectua un lucru mecanic. În care din situațiile din imagine forța de greutate efectuează un lucru mecanic. Care din situații efectuează forța de frecare efectuează un lucru mecanic. De asemenea, la aceste întrebări veți da răspuns în caietele dumneavoastră. Mai departe avem niște exerciții. Exercițiul numărul 2 cu mai multe exerciții A, B, C, D, care, de asemenea, dumneavoastră veți da răspuns în cazul când avem de dat răspuns, în cazul când avem de efectuat, de aplicat formula, veți face calcule în căițelele dumneavoastră. De asemenea, avem exercițiul numărul 3, exercițiul 4, 5, 6, care de asemenea veți da răspuns în caietele voastre. Aici de asemenea exercițiul numărul 11 avem de rezolvat exercițiile care voi veți rezolva și la exercițiul numărul 8, veți rezolva exercițiile în caiete și fiecare din voi, așa, veți face o poză a exercițiilor din caietele voastre și veți reprezenta în rubrica comentarii de pe Classroom. Cum se reprezintă lucru mecanic în formă grafică? Dacă forța este o mărime constantă, graficul lucrului mecanic este paralel cu deplasare. Adică în graficul dependență-deplasare de forță, avem, dacă forța este o mărime constantă, graficul este paralel cu axa deplasării. Dacă forța este crescătoare, avem dependența forței de deplasare, când este crescătoare și în cazul când el este descrescătoare. În cazul când este crescătoare, unghiul dintre axa deplasării și forță este un unghi ascuțit, iar în cazul când forța este descrescătoare, graficul forței și cu axa deplasării este un unghi obtuz. Mărimea lucrului mecanic este egală cu area suprafeței hașurate de sub grafic. În cazul când avem determinat lucru mecanic după grafic, area hașurată este mărimea lucrului mecanic. În cazul dat avem un exercițiu când este lucru mecanic al forței din graficul, cât este lucru mecanic al forței din graficul alăturat. Dacă recent vorbim că area figurii hașurate, ne observăm că area figurii hașurate este un dreptunghi. Deplasarea 50 de metri și forța este 2 Newton. Și de aceea area figurii respective cât va fi? 2 înmulțim la 50 să fie 100 de ce? 100 de joule. Ca lucrul, dacă îl determinăm lucru mecanic după grafic, este de 100 de joule. Forța este crescătoare, constantă sau descrescătoare. Clar că ea este o forță constantă, că graficul este paralel cu axa deplasării, în cazul dat. În următorul exercițiu avem pe ce porțiune din grafic forța este crescătoare, constantă sau descrescătoare. Răspuns la aceste întrebări, pe porțiunea OM funcția este crescătoare, pe porțiunea M forța este constantă și pe porțiunea P forța este descrescătoare. Cât este lucru mecanic al forței din grafic? De aceea, pentru fiecare porțiune trebuia de calculat area figurii. În primul caz avem area figurii este un triunghi dreptunghic, și area triunghiului acestui dreptunghic se calculează după formulă. O jumătate din produsul catetelor. Adică ați fi o jumătate din produsul 25 de metri înmulțim la 4 newtoni. Așa? Adică acesta este 4 newtoni, cei 25 și o jumătate ați fi 4, 25 și 100 și o jumătate din 100 ați fi 50 de joule. În cazul
pe porțiunea rămân. De acum aici avem un dreptunghi și area figurii dreptunghi, lungimea înălțimii. 25 până la 75 îs 50 de metri, adică deplasarea este 50 de metri, forța este de 4. Și 4 ori 2 ori 50 este 200 de joule. Și în al treilea caz, cum determinăm noi lucru mecanic după area figurii hașurate, avem de la 75 până la 150 este 75. De asemenea, este un triunghi dreptunghic și area se află din o jumătate din produsul catetelor. Asta este de 4 newtoni, așa? O catetă de 4, aici avem de 75 și 4 mulțim la 75 și 4 ori 75 este 300 și o jumătate din 300 este 150 de joule. De ce, dacă am aflat area figurii hașurate, prima, a doua și a treia, putem, a întregii figuri, putem aduna area figurii primei figuri, area figurii a doua sau area figurii a treia. Sau putem determina lucru mecanic, area figurii hașurate, dacă ne uităm atent, aici este un trapez, unde putem determina area trapezului și area trapezului va fi lucru mecanic. În situațiile pe care le vedeți în imagine, avem imaginea A, B, C, D, E, F. Pentru situațiile din imaginea de mai jos, precizați dacă se efectuează un lucru mecanic. Și avem variante de răspuns, 6 variante de răspuns. Dacă analizăm aceste imagini, observăm că răspunsul corect este A, C și D. A, C, D, F, A, C, D, F, în cazurile respective, se efectuează un lucru mecanic. Vă doresc succes la studiile temei și să răspundeți la întrebări și rezolvăm problemele la această temă.